Copiii au speranțe, au visuri și abia așteaptă să crească mari pentru a și le împlini. Marian are 10 ani și locuiește într-un oraș din România. Andra are tot 10 ani și locuiește într-un sat. Marian e clasa a 4-a. Andra repetă a 3-a pentru că nu a avut sprijinul necesar, nici la școală, nici acasă. Amândoi sunt în același sistem de învățământ public. Din văzduc, cumpita iarnă, cerne, nori de zăpadă lungi troiene călătoare adunate în cer grămadă. După ore, Andra merge acasă. Marian merge la after school. Părinții lui sunt dintre cei 15% la nivel național care își permit să plătească. Din 2 copii de la țară, unul trăiește în sărăcie. La oraș, doar unul din 5 este în aceeași situație. 3/4 dintre copiii săraci ai României provin din mediul rural. Anul trecut, în 1000 de școli din țară, niciun elev nu a reușit să obțină nota 5 la evaluarea națională. Aproximativ 350.000 de elevi din România sunt în risc major de abandon școlar. Serviciile de sprijin educațional suplimentar private sunt scumpe și creează diferențe mari între copii. În 6 ani de la noua lege a educației, statul a ignorat legea și nu a finanțat programul școală după școală pentru copiii și elevii din grupurile dezavantajate. Inechitatea în educație există și se va reflecta în societate pe toate palierele. Mâine începe astăzi.